Bună ziua! La fel ca mulți dintre dumneavoastră cei de aici, la fel ca mulți dintre cei care ne privesc de acasă, eu vin din educație. La fel ca mulți dintre dumneavoastră și mulți dintre cei care ne privesc de acasă, suntem membri în partidul PAS încă de la fondare. Bravo nouă! Bravo! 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 Eu vreau astăzi să vă mărturisesc ce m-a făcut pe mine să vin în PAS. În 1997, când nici idee nu aveam de PAS, mi-a picat în mână o carte foarte faină a unui specialist în educație, un specialist internațional, nu-i voi da numele pentru că încă mai trăiește, o carte care se numea Cum să faci imposibilul. Și subtitlul acestei cărți era Un ghid pentru politicienii pasionați de educație. Era 1997 și în această clădire nu prea erau politicieni îndrăgostiți de educație. Nu prea erau. Am cunoscut zeci, sute, mii de cadre didactice în această țară. Am cunoscut miniștri și politicieni din 1995 și mai departe. Dar cartea aceasta nu era pentru ei. Dar iată că într-o zi, și anume pe 10 iulie 2014, s-a întâmplat un lucru care pe mine m-a făcut să devin membru PAS. 10 iulie, nu 11, 10 iulie 2014, când în Parlamentul Republicii Moldova se discuta codul educației. Și un tânăr deputat comunist, needucat, a încercat să apostrofeze ministrul educației care vorbea de la tribună, prezentând codul educației, și a încercat să-i spună, dar vorbiți prea tare, prea aprins, dumneavoastră strigați. La care ministrul a răspuns și mai tare. Eu atunci când vorbesc despre educație, vorbesc cu pasiune. Cum îl chema pe ministru? Maia Sandu! Maia Sandu! Maia Sandu! Maia Sandu! Maia Sandu! Maia Sandu! Noi avem nevoie în Parlamentul Republicii Moldova de oameni pasionați de educație. Pentru că avem nevoie ca cineva să se gândească cu responsabilitate la copiii noștri, dar și la toți cei care lucrează în învățământ și cei care în acest an de pandemie, alături de medicii noștri, au fost printre eroi. Și vreau să vă rog acum, pentru toate cadrele didactice, pentru toți managerii, pentru toți cei angajați în instituțiile educaționale, vă rog aplauze! Mulțumim! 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 Cei din educație sunt eroii noștri. Și noi avem șansa să aducem în Parlament mai mulți oameni pasionați de educație. Nu știu dacă v-ați uitat cu atenție pe lista noastră, deci noi avem 21 de cadre didactice pe această listă. Dar, dacă îi mai adăugăm pe Igor, pe Virgil, pe Lilian, pe Vladimir, pe domnul Mihail Druță, deci suntem și mai mulți, un sfert de parlament. Și încă ceva. Noi, dacă îi adăugăm pe toți colegii candidați studenți și pe toți colegii candidați care au copii sau nepoți în școală sau la facultate, atunci noi avem șansa să avem un parlament de oameni îndrăgostiți de educație. Avem nevoie de oameni pasionați de educație, dar și de cultură. Pentru că numai oamenii informați, educați, culți, nu mai pot fi amăgiți, nu mai pot fi manipulați, nu mai pot fi înjosiți.
Nimeni nu ne poate înjosi mai mult decât permitem noi înșine. Și de aceasta trebuie să facem acest efort. Pentru că, așa cum au spus și colegii mei, avem un program important care pornește vremurile bune și în educație și în cultură. Putem să aducem în școlile noastre și să menținem profesori bine pregătiți, cu salarii mai bune și în condiții mai bune. Putem să mărim alocațiile pentru tinerii specialiști, așa încât să poată să lucreze fără a se gândi la ziua de mâine, gândindu-se la copii. Putem, foarte bine putem să ne mobilizăm pentru ca să avem grădinițe renovate, școli renovate, în care copiii noștri să se simtă fericiți. Putem, fără îndoială, să avem instituții de învățământ superior, dar și de cercetare, unde nu există plagiat, unde nu există furt intelectual, unde există etică și corectitudine academică. Putem să facem asta. Putem să ajutăm primarii noștri din toată țara, de orice orientare politică ar fi, să-i ajutăm să facă proiecte și să pună în valoare monumentele istorice care sunt în localitățile noastre, să le transforme în adevărate atracții turistice. Putem să facem programe pentru copii, programe de artă, lectură, teatru, pe care să le facă bibliotecile noastre, teatrele, casele de cultură, editurile. Împreună putem face acest lucru. Pentru asta este nevoie să mergem la vot. Mergem la vot! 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 Trebuie să mergem toți împreună. Aici sunt și colegii noștri din Găgăuzia, Sahbo, pentru că ați făcut acest drum. Și vreau să zic acum un mesaj în limba rusă. Друзья, кто-то когда-то сказал, что образование и культура – это лица разума. 11 июля давайте проявим наш сильный разум. И давайте больше никогда не будем голосовать за тех, кто беспринципно, злорадно всегда пробовал нас разъединять. Давайте дадим друг другу шанс, чтобы мы все узнали друг друга лучше. И чтобы мы все вместе начали времена созидания. Dumneavoastră sunteți браво. Браво, dumneavoastră. Un singur lucru aș vrea să zic la sfârșit. Pe 10 iulie 2014, în acea clădire, era un politician pasionat de educație care vorbea de la tribună. Pe 11 iulie 2021 putem face ca în acea clădire să fie un parlament pasionat de educație și de cultură.